Dumnezeu să binecuvinteze, bine ați venit la seara de rugăciune. Dumnezeu spune, casa lui va fi numită o casă de rugăciune pentru toate popoarele. Și totuși se pare că știm așa de puțin despre rugăciune, de aceea nu suntem neapărat entuziasmat, motivat când este vorba de rugăciune, pentru că, din păcate, uneori imaginea care este transmisă legat de rugăciune este o activitate plictisitoare pentru oameni în vârstă la pensie care nu au nimic de făcut și, bineînțeles, nu este adevărat. Este o capcană. Asta nu este rugăciune. Rugăciune este un lucru care ar trebui să fim entuziasmat. David spune, sunt în bucurie, sunt bucuros când mi se spune, mergem la casa Domnului. În această seară, poate nu ești bucuros acum, dar timp ce ne vom ruga, timp ce ne vom apropia de Dumnezeu și de cuvântul lui Dumnezeu, ceva se va întâmpla în inima ta. Te vei bucura de prezența lui Dumnezeu, de cuvântul lui Dumnezeu. Vreau să încep spunând ce spun de obicei. Închide ușa. Închide ușa. Domnul Iisus spune când te rogi, intre în odăița ta, închide ușa și roagă Tatălui tău care este înascuns și Tatăl tău care este înascuns te va răsplăti. Avem nevoie de a închide ușa la orice lucru ne poate întrerupe, ne poate distrage atenție și să ne împiedice să intrăm în acel loc unde rugăciunea devine eficientă. Cei care consideră că rugăciunea este plictisitoare este pentru că, din păcate, nu au ajuns niciodată în locul unde rugăciunea devine eficientă. Este un lucru necunoscut pentru ei. Este un lucru străin pentru ei. Și primul inamic să ajungi în acest loc unde rugăciunea devine interesantă, unde rugăciunea are impact, pentru că despre asta vorbim. Rugăciunea cu impact este o știință. Primul inamic este ușile deschise. Este orice te poate întrerupe, te poate distrage atenția ca să te împiedice să ajungi în acest loc, în această stare, unde rugăciunea devine eficientă, unde rugăciunea devine periculoasă pentru dușmanii tăi. De aceea, cum spun de obicei, închide ușa, vom începe cu rugăciune, vom deschide cuvântul lui Dumnezeu, vom învăța și ne vom ruga. Hai să ne rugăm. Tatăl nostru, Dumnezeu nostru, îți mulțumim pentru că în această seară putem să fim în casa ta, care este o casă de rugăciune, fie că suntem aici, fie că suntem fiecare la casele lui, dar dacă inima noastră se întoarce, are privire către tine, tu primești rugăciunile noastre și mă rog pentru fratele meu, sora mea, în această seară, ceva minunat, ceva extraordinar să se întâmple în viața lui, timp ce se va ruga, timp ce va închide orice ușă și inima lui se va îndrepta 100% către tine, atenția lui, mintea lui, inima ei se va îndrepta, inima mea se va îndrepta 100% către tine. Ceva extraordinar se întâmplă pentru că ești un Dumnezeu minunat, un Dumnezeu extraordinar. Călăuzește în acest timp de rugăciune. Dăm cuvinte, eu nu am cuvinte, eu nu am nimic, nu sunt nimic. Fără tine nu pot să fac nimic. De aceea dăm cuvinte, ajută-mă. Cuvintele mele să pot să fie de ajutor, să pot să fie de folos pentru fratele meu, pentru sora mea. Și mă rog, Tata, în numele lui Iisus. Amin. Amin. Dumnezeu să te binecuvinteze. Aș vrea în această seară să fim practic, o să fiu foarte practic. Uneori vorbim de anumite teorii, data trecută am vorbit, adică teorii, de anumite principii, dar un principiu sau o lege, noi trebuie să o transformăm în lucruri practice. Ca să fie eficientă, știi, e ca la școală. Ai o formulă, în fizică, de exemplu, ți se dă o problemă concretă și tu trebuie să găsești cum să folosești formula aia pentru a rezolva o problemă concretă. Și vreau să fiu concret, să vorbim de anumite lucruri practice astăzi. Rugăciunea cu impact este o știință. Știință înseamnă legi, înseamnă principii, înseamnă formule care mereu sunt eficiente. Da? Știi de ce poți să intri în avion
și să zbor fără griji, bine, unii mai au griji când iau avion, dar pentru că formulele care sunt aplicate, care sunt respectate, ca avionul la o anumită viteză să zboare, funcționează mereu. Da? Nu este azi funcționează, mâine nu funcționează. Nu. Funcționează mereu. Deci când vorbim de știință, vorbim de principii, de lucruri care funcționează mereu. Și pot să-ți spun, cuvântul lui Dumnezeu, când este pus în aplicare, funcționează mereu. Pentru că oameni de știință, deși de multe ori găsesc lucruri adevărate, dar mai greșesc uneori și fac corectări. Dar Dumnezeu nu poate greși. Dumnezeu nu greșește și cuvântul lui este sigur totdeauna. Aș vrea să citesc în Luca 11, versetul 1. Vorbim despre a se ruga cu impact. Este o știință. Luca 11, versetul 1. Într-o zi, Iisus se ruga într-un loc anumit. Și astăzi eu să mă opresc din nou aici. Data trecută am vorbit de Tatăl nostru, dar aici mă întorc aici și o să revenim la Tatăl nostru, la această rugăciune. Într-o zi, Iisus se ruga într-un loc anumit. Locul unde se află Iisus aici nu este locul unde doarme. Locul unde se află Iisus aici nu este locul unde a petrecut noapte. Nu este locul unde stă. El a stat într-un loc, a petrecut noaptea într-un loc, dar dimineața de vreme s-a trezit, s-a dus într-un loc anumit și acolo a început să se roage. Aș vrea să împărtășesc cu tine această seară lucrurile care le faci înainte să te rogi au un impact a ce va fi timpul tău de rugăciune. Zic din nou, lucrurile care le faci înainte chiar să începi să te rogi au un impact în ce se va întâmpla când tu te rogi. Și pentru că Domnul Iisus știe acest adevăr, ne spune, de exemplu, atunci când ți aduci darul la altar, jertfa la altar și ți amintești că ai ceva împotriva fratelui tău, zice, lasă mai întâi darul, du-te și împacă-te cu fratele tău și apoi vină. Pentru că lucrurile care le faci înainte să te rogi au un impact în momentul sau în timpul în care te rogi. Domnul Iisus, deci când mă uit la acest text și la alte texte, învăț lucrul următor. De multe ori Domnul Iisus era într-un loc și a mers într-un loc, alt loc, pentru a se ruga. Există o diferență între să te trezești de pe patul tău și liniștit în patul tău, sub placul matin. Doamne, mulțumesc pentru această nouă zi. Te rog să o binecuvintezi. Îți mulțumesc. Amin. Și ai plecat. Nu zic că este rău, dar este o mare diferență. Acela care se dă jos din pat, poate chiar merge afară sau merge într-o altă încăpere, de s-a trezit, a trebuit să meargă și se duce într-un alt loc, se duce într-un loc special numai pentru a se ruga. Există un alt impact. Dar poți să experimentezi asta, poți să încerci. Poți să încerci cum e să te trezești și să te rogi doar atunci, exact atunci de unde te-ai trezit și cum este să te trezești și să te duci într-un alt loc special doar să te rogi. Special doar să te rogi. Pentru că rugăciune este un timp deoparte care cere un loc pus deoparte. Rugăciune este un timp deoparte care cere un loc pus deoparte. Știu că în
în oraș, să zic, în viața modernă, nu e mereu simplu, de exemplu, de a aplica acest principiu. Nu e mereu simplu să ai un loc aparte pentru rugăciune. Dar aș vrea să spun, dacă poți să ai un loc pus deoparte pentru rugăciune, te rog să-l ai. Va schimba foarte mult. Un loc pus deoparte pentru rugăciune. Acest loc poate să fie bucătăria ta. Acest loc poate să fie un loc din curtea ta, dacă stai, nu știu, la casă. Acest loc poate să fie un loc din parcul care este lângă casa ta. Rugăciunea este un timp pus deoparte și are nevoie de un loc care este pus deoparte. Oare înseamnă că, vreau să spun că dacă alegi, nu știu, un colț din curtea ta sau o încapere din casa ta, locul unde te întâlnești cu Dumnezeu pentru a te ruga, hai să presupunem că este bucătărie. Înseamnă că nu să mai mănânci în bucătărie pentru că te rogi acolo. Nu. Nu despre asta vorbesc. Dar vorbesc despre faptul că atunci când te trezești, știi exact care este locul unde te duci pentru a te ruga. Rugăciunea este un timp deoparte care are nevoie de un loc pus deoparte. O să ne rugăm acum și mai departe o să vedem ceva foarte practic. De ce? Și o să vezi cât de mult ne influențează ce facem înainte să ne rugăm și de ce putem ameliora timpul în care ne rugăm. Impactul rugăciunilor noastre, având mare grijă de ceea ce facem înainte să ne rugăm. Mi-amintesc acum, folosesc această ilustrație, am invitat cum să spun, o formație. Așa, bine, pe vremuri nu se numea formație, se numea grup de laudă, dar acum se zice formație. Ok, am invitat o formație mai de mult să cânte la o nuntă. Cântau extraordinar, cântau minunat. Și discutând când am stat puțin, era o nuntă și știi, la nuntă, chiar și, adică mâncați, sunt tot fel de chestii care se mănâncă chiar înainte să treceți la masă. Și erau anumite lucruri, când am oferit la unii din ei, mi-au zis, nu putem mânca asta, pentru că noi urmează să cântăm. Și dacă mâncăm asta, deja, nu știu, dar nu mai știu ce era, cred că era vorba de arhide sau ceva de genul ăsta. Zice, dacă mâncăm asta, s-ar putea să tușim, s-ar putea vocea noastră să nu mai fie la potențialul ei optim. Erau cântăreți. Și știam, ne pregătim să cântăm, dar avem grijă ce mâncăm înainte să cântăm, pentru că ne va influența calitatea cântecul care o să-l cântăm. E, tot așa este și cu rugăciune. O să vezi că de multe ori intrăm și ne rugăm, dar nu suntem atenți la ce am făcut înainte să ne rugăm. Sau ce putem face înainte să ne rugăm, ca rugăciunea noastră să aibă mai mult impact. Pentru că despre asta e vorba. Nu doar a ne ruga, dar a ne ruga cu impact. Dar o să ne oprim acum și să luăm un timp să ne rugăm. Și astăzi o să facem ceva un pic diferit. Dacă vrei, astăzi, în timpul de liniște, în timpul în care ne rugăm, aș vrea pur și simplu să stăm liniștit. Poate toată ziua asta n-ai avut un timp în care pur și simplu să stai liniștit. Să nu te mai agiți. Pur și simplu să nu vorbești, dar să iei un timp pur și simplu să te oprești și să stai liniștit. Unii poate vorbesc de o zi, dar unii poate a trecut o săptămână, două. Nu a fost un moment unde chiar te-ai oprit. Când te prăbușești pe pat pentru că ești obosit de o zi întreagă de activitate, asta nu înseamnă a se opri. Asta înseamnă ești obosit și dormi. Dar aici va fi un pic greu pentru unii, știu, dar încearcă pur și simplu în această prima fază
ça nous dérange de sentir sa conscientiser que Dumnezeu e chiar acolo cu tine. Stai un moment de liniște pentru a fi mai mult conștient că Dumnezeu este aici. Ți amintești de Iosif, nu Iosif, Iacov. Când fuge pentru a merge pe Laban, face un vis și când se trezește zice, Dumnezeu este aici și nu știa. Astfel de moment de liniște, după un astfel de moment de liniște, s-ar putea și tu să spui, de fapt Dumnezeu era aici și nu știam. Deci, pentru primul moment de rugăciune, ne rugăm, dar nu vorbim cu Dumnezeu, ne rugăm în sensul că stăm în prezența Lui, tacem și vrem să fim mai conștienți că chiar Dumnezeu este aici. Fii conștient că Dumnezeu este chiar acolo cu tine, că ești în camera ta, în canapea ta, în bucătăria ta, că nu știu unde ești acum, dar Dumnezeu este chiar acolo cu tine. Deci, în primul moment, ne rugăm, dar în tacere înaintea lui Dumnezeu, vrem să realizăm mai mult că El este prezent chiar acolo. Hai să ne rugăm.
Amin, amin, amin. Chiar dacă a fost în tăcere, chiar dacă a fost în tăcere, te-ai rugat, te-ai rugat, ai stat în prezența lui Dumnezeu, să fii mai conștient că El este acolo. Vom continua. A se ruga cu impact este o știință. Știința înseamnă să înțelegem anumite principii, anumite reguli. Și aș vrea să citesc ce s-a întâmplat la Ghețiman și să vedem un anumit principiu care le învățam chiar de la Domnul Iisus. În Marcu 14, verset 32. S-au dus apoi într-un loc îngrădit numit Ghețiman și Iisus a zis ucenicilor săi. Apropo de Ghețiman, înainte chiar să continui, apropo de Ghețiman, dacă mă duc în Luca, tot același împrejurare, dacă mă duc în Luca, Ghețiman, în Luca, imediat să găsesc așa. Da, este în Luca 20, 22, versetul 39. Uite ce scrie. După ce a ieșit afară, s-a dus ca de obicei în muntele Maslinilor. Ucenicii lui au mers după el. Când au ajuns la locul acela, l-a zis. Când au ajuns la locul acela. Deci era un loc unde mergea de obicei. Stăpânul nostru Iisus Hristos exista anumite loc, sau cel puțin aici era un loc, unde de obicei mergea pentru a se ruga. Există o știință. Pentru că există o regulă în spate a ceea ce face. Există un motiv de ce se duce de obicei la un loc pentru a se ruga. Nu o face doar așa. Asta revin la ce ți-am zis mai târziu. La ce am zis mai târziu. El se ruga într-un loc anumit, dar locul respectiv nu e unde stătea sau unde dormea. A plecat de unde a dormit, a plecat de unde stătea și a venit special în acest loc pentru a se ruga. E important să ai un loc special unde să te rogi. În timp vei înțelege mai mult aspectele, da? Dar este important să ai unul. Marcu 14, versetul 32. S-au dus apoi într-un loc îngrădit numit Ghețiman. Și Iisus a zis ucenicilor săi, ședeți aici până mă voi întoarce. Da? La versetul 37. Și a venit la ucenici pe care i-a găsit dormind. Și a zis lui Petru, Simone, tu dormi, un ceas n-ai fost în stare să veghezi. Vegheați și rugați-vă ca să nu cadeți în ispită. Duhul este plin de râvnă, dar trupul este neputincios. Spune la ucenicii lui, rămâneți aici și rugați-vă. Când se întoarce, ucenici dorm. Aș vrea să te întreb. Tu crezi că ucenici, în mod voit, n-au vrut să se roage? Nu cred. Cred că au vrut să se roage. Dar trupul lor voia să doarmă. Trupul lor era greu. Și atunci n-au putut să se roage. Și aici există o regulă. Există un principiu. Când trupul tău este greu, când trupul tău este obosit, când trupul tău este îngreunat, chiar dacă încerci să te rogi, nu prea reușești. Pentru că Duhul este plin de râvnă. Trupul este neputincios. Iar când trupul, fie de oboseală, fie de lene, fie de nu știu ce motiv, dar se mișcă, devine ca un bolovan, nu poți să te rogi eficient. De exemplu, de aceea, dacă vine momentul când trebuie să te rogi, n-ai cum să trimiți 10 sarmale în stomac și apoi să te rogi. Bine, poți să te rogi. Dar când trupul este greu, ești limitat în ce poți să te rogi.
ce facem înainte să ne rugăm influențează ce se întâmplă când ne rugăm. Pentru că înainte să te rogi, poți să faci, tu știi când ai timpul, când o să te rogi. Deci înainte să vină momentul respectiv, așa cum erau acești cântăreți profesioniști, ziceau, noi o să cântăm acum, deși ne place să mâncăm asta, nu vom mânca pentru că atunci când vom cânta, vrem să dăm tot potențialul. Ar trebui să avem același atitudine. Eu să mă apropii de Dumnezeu, să mă rog, pentru că vreau să mă rog, deocamdată nu o să mănânc asta, sau deocamdată nu să mă uit la știri, ca o să-mi facă capul calendar. Și apoi mă duc la, nu mai știu unde sunt. Bine, am dat știri ca și exemplu, știi? Poate să fie altceva. Ce faci tu înainte să te rogi? Influențează momentul când te rogi. Pentru că există o legătură între starea trupului tău fizic și ce poate face Duhul tău. Dacă starea trupului tău fizic este îngreunat, este în mod bolovan, ca să zic așa, deși Duhul tău este plin de râvnă, Duhul tău nu prea. L-ai pus așa în reluare. Dar când trupul tău nu este în mod bolovan, ce cuvânt să folosesc? E în mod, cum se numește? O pană, nu. Pene, asta de la pasăre, știi? Un bolovan e greu, o pană, să zic, de la o pasăre. Zboară, este ușoară, da? Hai să zic așa. Când trupul tău este în mod pană, sau pene, cum se zice? Pană, cred, ok. Mă corectez tu acolo. Când trupul tău este în acest mod, o să vezi că Duhul tău care este plin de râvnă va putea și el participa la rugăciunea ta, vorbesc cu cuvinte omenesc pentru a explica un fenomen spiritual. Dar hai să zic așa, e ca și cum Duhul tău plin de râvnă intervine, este și el implicat în rugăciunea ta și ai un timp de rugăciune de impact. De ce facem înainte să ne rugăm este extrem de important. Hai să ne rugăm acum. Și chiar pentru asta, Doamne, e bine să te rogi spontan. Nu vorbesc de rugăciuni spontane. Te afli într-o situație, te rogi, e ceva spontan. Dar vorbesc de rugăciunea ta organizată. Adică știi, uite, în fiecare zi la ora de mă rog. Tu știi că asta e momentul când mă rog. Trebuie să ai grijă ce faci înainte. Trebuie să te asiguri în momentul respectiv. Trupul tău va fi în mod pana și nu în mod bolovan. Hai să ne rugăm acum. Și spui, Doamne, dă-mi înțelepciune, dă-mi pricepere, dă-mi capacitate de a aplica acest principiu, să știu ce să fac înainte să mă rog, că atunci când vine momentul să mă rog, să nu fiu îngreunat. Trupul meu, lena lui, oboseala lui și alte limitări să nu devină un obstacol care vine peste mine și când de fapt e urgent să mă rog, să nu pot să mă rog pentru că trupul a devenit un obstacol în loc să devină un partener. Hai să ne rugăm.
Amin, amin, amin. Rugăciunea cu impact este o știință. Și trebuie să învățăm anumite principii, reguli. Și aici Domnul Iisus ne învață un principiu în Marcu sau când este această împrejurare a Ghețiman, zice, Duhul este plin de râvnă, dar trupul este neputincios. Deci când trupul este greu, când trupul funcționează ca un bolovan, deși Duhul este plin de râvnă, s-ar implica în rugăciune, lucrurile s-ar întâmpla, dar trupul nu poate, pentru că Duhul nu poate, pentru că trupul este prea greu. De aceea este important ce faci înainte să te rogi. Hai să ne întoarcem la Domnul Iisus. Ziceam că El, unde s-a rugat, Dumnezeu, într-o zi Domnul Iisus se ruga într-un loc anumit, dar nu era locul unde El stătea. Înseamnă că s-a trezit de undeva, s-a ridicat
și a mers pe jos până la locul unde el se ruga. Astăzi aș vrea să-ți vorbesc despre importanța să știi să mergi pe jos. Filozoful, cred că Ipocrat, era Ipocrat, cred, da? Nu știu dacă ziceți Ipocrat, se zice Ipocrat în limba romană, dar cred că da. Zicea că a mers pe jos, mersul pe jos, e cel mai bun remediu. Și a zis asta cu ani, cu secole înainte. Și astăzi știința descoperă beneficiile a merge pe jos. Sănătatea mentală, sistem respirator, împotriva probleme de diabet. Deci când te uiți la beneficii, să mergi cel puțin, nu știu, o jumătate de oră pe zi sau mai mult, te uiți în multe beneficii pentru trupul, pentru sănătatea trupului, dar sunt multe beneficii spirituale. Pentru că atunci când citești Scriptura, îți dai seama de un lucru. Multe din aceste persoane au mers un timp înainte să se roage. Au făcut un anumit efort fizic. Nu am zis că s-au dus la școală, dar au mers ceva, pentru că înainte să se roage, au mers ceva. Deci trupul lor nu mai era în mod bolovan. Dacă trupul tău ești în mod bolovan, nu te urci pe vârful tâmpei. Bine, tâmpă nu e așa înalt. Da? Și așa. Pentru cei care locuiesc în Brașov. Pentru ceilalți, gândiți-vă la dealul cel mai înalt din locul unde stați. Când trupul tău este bolovan, este greu, n-ai chef să te urci sus. De exemplu, schimbare la față. Biblia zice, Domnul Iisus, hai să citesc aici. Vreau să mă fac de înțeles. În Matei 17, zice așa. După 6 zile, Iisus a luat cu el pe Petru, pe Iacov și Ioan, fratele lui, și a dus la o parte pe un munte înalt. Și s-a schimbat la față înaintea lor. Biblia zice, nu i-a teleportat acolo. I-a luat și s-au dus acolo. Deci au mers pe jos. Când Ilie trebuia să se roage să vină ploaie, a mers pe jos. Că Biblia zice, hai să mă duc acolo. Cartea Împărat. 1 Împărat 18. Zice așa. La versetul 42. 1 Împărat 18, 42. Ahab s-a suit să mănânce și să bea, dar Ilie s-a suit pe vârful Carmelului și plecându-se la pământ și a sezat cu fața între genunchi. Când te duci aici, frate Ilie, ce faci? Mă rog. Pentru ce? Să vină ploaie. Va fi eficientă? Da, e o rugăciune eficientă. Du-te în cartea Iacov. Iacov îți spune cât de eficientă este rugăciunea mea. Du-te în Iacov 5. Ok. Poți să mă împărtășesc un ingredient care face ca rugăciunea asta să fie eficientă și prorocul Ilie să-ți răspunde, da, m-am suit pe munte. Vezi? Probabil te-ai fi așteptat să zică altceva misterios, mistic, nu știu ce, nu. Zice, nu, m-am urcat pe munte. Am făcut un efort cu trupul meu. Am mers pe jos. M-am urcat. Și știi că atunci când mergi, la un moment dat, chiar și fiziologic, trupul tău eliberează în trup anumite, cum se numește asta? Dezendorfine. Ai înțeles ce vreau să zic, ok? Deci, trupul tău intră într-o altă stare. Nu mai ești în mod bolovan. Și când te rogi, e altceva. Bun. Deci, Glenn, ce vrei să spui? Ca să mă rog eficient, să caut un munte, să mă duc și să mă rog acolo. Nu zic asta. Dar dacă ai ocazie, de ce nu? Dacă nu ți-e frica de os. Dar, ce vreau să zic de exemplu? De exemplu, te trezești și nu te duci direct să te rogi, te duci afară și mergi. Poate 10 minute, 15 minute. Te duci pe jos.
încerci să pui trupul tău într-o condiție antibolovan. Și apoi te liniștești și vii zic, ok, acum încep să mă rog. Va fi o diferență. Asta va. Caută o modalitate să mergi înainte să te rogi. Vezi? Acum, ce spun acum poate să sune ciudat. Unul să zic, dar ce este asta? Ce învățătură este? Nu, eu tot ce fac, observ înaintașii noștri. Atât. Nu sunt aici fizic, dar încerc să observ, ok, ce au făcut ei, mai ales ce zice, adică ce cuvântul lui Dumnezeu a luat timp să menționeze. Nu era obligat cuvântul lui Dumnezeu să zică Ilie s-a suit pe vârful Carmelului. Putea să spună doar Ilie s-a rugat și a venit ploaie. Dacă Dumnezeu ia timpul să-ți explice că el s-a urcat în vârf, acolo s-a rugat și apoi a venit ploaie, acest detaliu nu trebuie neglijat. A mers pe jos. Vreau să te încurajez să înveți să mergi. În vedere să te rogi. Ți se pare ciudat? Ok, o să citesc un text. Să citesc un text. Oh, Seigneur. Hai să citesc un text. Și știi, unele lucruri, mi-amintesc odată vorbeam cu un pastor, era momentul unde vreau să cresc, vreau să și acum vreau să cresc. Vreau să trec la cum să spun, o altă etapă, ca să zic așa. Da? Și, dar el mi-a spus, de fapt eram câțiva, și petreceam o noapte întreagă să ne rugăm. Avem un moment unde ne studiam Scriptura, ne rugăm, dar toate astea dura de la cam 11 seara până a 2 zi la 6 dimineața. De obicei faceam asta vineri seara, că sâmbătă, mulți nu lucrează neapărat sâmbătă și în fine. Dar un lucru care nu am uitat, care mi-a zis, sau ne-a zis într-o seară, a zis, dacă vă spun ce trebuie să faceți să mergeți la un alt nivel cu Dumnezeu, dacă vă spun anumite lucruri concrete și practice, nu o să le faceți. Și zice, nu o să le faceți nu pentru că sunt complicate, nu o să le faceți pentru că sunt prea simple. Și atunci nu înțelegeam. Dar după am înțeles. Acum înțeleg și mai bine. Pentru că știu unii din voi o să spuneți, ce cu chestia asta? Adică să merg pe jos ca să mă rog mai eficient? Dacă înțelegi cum funcționează trupul tău, nu e chiar așa greu de a face o anumită legătură. Și a merge pe jos e un lucru simplu, nu? Naaman, scaldă-te de 7 ori și va fi curat. Dacă ți-ar fi zis, fă un lucru complicat, l-ai fi făcut. Cu atât mai mult, dacă ți-a zis, fă un lucru simplu. Eu îți spun să faci un lucru simplu. Du-te, merge un pic în jurul casei, în jurul curtei, în jurul și te întorci și roagă-te. E greu. Nu numai că faci bine trupul tău, dar împuști cel puțin 2 iepuri dintr-o dată. Faci o sănătate pentru trupul tău și este și o pregătire bună pentru o rugăciune cu mai mult impact. Ok. Știu că ce spun sună un pic, dar o să ne rugăm acum și după o să mă duc la un text al Scripturii unde vezi clar legătură între a merge și o rugăciune cu impact. Totul e aici. Trebuie doar să te uiți și să vezi, dar totul este aici. Dar acum aș vrea să ne rugăm. Aș vrea să ne rugăm. Și roagă-te pentru tine.
Există lucru care Dumnezeu ți le dă doar dacă le ceri. Există lucruri care dacă nu le ceri, oricum ți le dă. Biblia spune, de exemplu, El, din bunătatea Lui, face să plouă și peste cei rei și peste cei buni. Că ceri asta, îți dă soare, îți dă ploaie și multe alte lucruri ți le dă chiar când nu le ceri. Dar există lucruri, dacă nu le ceri, nu le vei vedea cu niciun chip. De aceea a zis, cereți și vi se va da, pentru că există lucruri care nu vin de la sine, vin doar dacă le ceri. Aș vrea să cerem lui Dumnezeu în momentele următoare, Doamne, ajută-mă să am o rugăciune mai profundă, cu mai multă adâncime. Ajută-mă să mă îndepărtez de rugăciune superficială. Dar ajută-mă să mă rog, să am profunzime, să am adâncime când mă rog. Ajută-mă, Doamne, să înțeleg că dincolo de modul cum am rugat, dar există o altă profunzime, există o altă adâncime în rugăciune și, Doamne, ajută-mă să intru într-o adâncime când mă rog. Hai să ne rugăm.
Amin, amin, amin. Te rog, du-te la Scriptură și să te uiți dacă lucrurile astea sunt în Scriptură. Da? Poate nu sunt spuse cu cuvintele care le spun, că eu folosesc cuvinte care sunt în vocabularul meu. Tu probabil, dacă ai observat asta, ai numi asta altfel. Nu e chiar important vocabularul care îl folosesc. Importantul este să vezi ce vreau să-ți arăt. Și în seara asta vreau să-ți arăt că calitatea rugăciunii depinde de ce se întâmplă înainte. Poate fi afectată de ce faci înainte să te rogi. Și poți să iei măsuri înainte să te rogi. Poți să faci anumite lucruri care te ajută atunci când începi să te rogi să ai mai mult impact. Și astăzi e unul din lucruri concret, simplu, care îl vedem în Scriptură, atât în Vechiul și în Noul Testament, este a merge pe jos. Ridică-te și merge pe jos. Merge, umblă. Bine, nu umblă aiurea, dar merge în sensul du-te unde poți să mergi. Fă o mișcare. Apoi oprește-te, respiră adânc și începi să te rogi. E ceva diferit. Și hai să-ți povestesc cum am descoperit asta. Am descoperit asta prin accident. Deși era în Scriptură. Au fost momente unde am făcut efort fizic, ori am alergat-o. Și nu știu, după aceea am respirat adânc, mi-am revenit, zic, ce ar fi să mă rog acum? Cred că nu a fost un gând întâmplător. Și m-am rugat. Și am zis, wow! Parcă de obicei când mă rog, merg cu tren personal, dar se numește personal. Cu tren personal, parcă merg, dar de data asta parcă eram în rapid. Dar nu înțelegeam de ce. Există o legătură, dar de ce după acest efort fizic, când mă rog, parcă nu mai conduc un tren personal, parcă sunt în rapid. Parcă sunt într-un TGV, pentru cei care zicea TGV. Tren à grande vitesse. În fine. Dar apoi când mă uitam la Sfânta, zic, stai puțin. Mulți din acești oameni s-au rugat după ce au mers mult timp. S-au rugat după ce au făcut un anumit efort fizic. Nu zic că au fost la sală, dar au mers ceva. E ceva să te urci pe un deal. E ceva să mergi din oraș, să te duci într-un loc pustiu. Mergi ceva. Deci iată un lucru concret și practic care pot să fac ca să am mai mult impact în rugăciune. Pentru că este clar, când tu te rogi și modul tău de a te ruga este mod personal, și trenul personal pleacă, abia plecat se oprește. Abia plecat se oprește. Abia plecat se oprește. Rapid. Acest tren e fără oprire. Până la Brașov. Amin, nu te opri. Personalul se oprește la fiecare sat. Ăsta, rapid, nu. Până la stație cu tare, nu ne oprim. E altceva. Da? Ai un alt impact. Dar ziceam, vreau să citesc un alt text. Uite, de exemplu, nu e textul, dar îți dau un alt exemplu. Moise se urcă pe vârful muntelui pentru a se ruga împotriva lui Amalek. Nu e teleportat acolo, a mers pe jos. Cum să fac? Așa. Până sus, da? Un efort fizic. Și când ajunge acolo, când se roagă eficient. Deci vezi asta în Scriptură. Nu neapărat este specifică, dar vezi că se întâmplă. Nu s-a teleportat acolo. Și textul care vreau să citesc și apoi să ne rugăm și apoi încheiem pentru seara aceasta. Și există un lucru bun.
Bine, asta o să-ți spun la sfârșit. Hai să citesc textul. E vorba de un copil care moare. Un copil care moare. Și mama copilului merge și îl cheamă pe Elisei, prorocul. Poți să citești tot, dacă citești capitolul 4 din 2 Împărați 4, încep de la versetul 8, dar eu, ca să merg mai repede, o să citesc de la versetul 32. Dar de la 8 ai toată povestea, o poveste extraordinară. Când a ajuns Elisei în casă, adică în casa unde a murit copilul, iată că murise copilul culcat în patul lui. Elisa a intrat, a închis ușa după ei, amândoi, și s-a rugat Domnului. Uite ce se întâmplă. Deci vine, se roagă, se închide el cu copilul mort și se roagă Domnului. Da? S-a suit și a culcat pe copil, s-a suit și a culcat pe copil și a pus gura pe gura lui, ochii lui pe ochii lui, mâinile lui pe mâinile lui și s-a încălzit. Și s-a întins peste el. Și trupul copilului s-a încălzit. Ok, am citit mai repede. 35. Elisei a plecat, a mers. Pe cred că eu credeam că se ruga. Dar poți să mergi în timp ce te rogi. Elisei a plecat, a mers. Unde a plecat acasă, nu se terminase rugăciune. Unde a plecat la restaurant, nu se terminase rugăciune. Copilul nu era încă înviat. Tot era în rugăciune. Dar în timpul care el se ruga, Biblia zice, a mers. Elisei a plecat și a mers. Unde? Încoace, încolo, prin casă, încoace, încolo, prin casa, dar a mers, dar se ruga. Apoi s-a suit iarăși. După ce a mers încolo, încoace, în casa, după ce a mers, s-a suit din nou și de data asta se întâmplă ceva diferit. S-a suit iarăși, s-a întins peste copil și copilul l-a strănutat de 7 ori și a deschis ochii. Elisa a chemat pe Gehazi și a zis, cheamă pe sunamita. Gehazi a chemat-o și a venit la Elisei care i-a zis, ia-ți fiul. Ea s-a dus și s-a aruncat la picioarele lui și s-a închinat până la pământ și a luat fiul și a ieșit afară. Ok, Biblia îi zice clar aici, se ruga. Copilul nu s-a trezit, s-a încălzit puțin, nu s-a trezit. Și îl vedem pe Elisei care merge încoace, încolo, prin casă. Merge! Apoi se întoarce iarăși. Și copilul revine la viață. De ce a mers Elisei? Cu siguranță, acel mers încolo, încoace, prin casă, a avut un rol de jucat la rezultatul final. Nu trebuie să fiu un geniu ca să văd asta. A făcut parte de rugăciunea lui ca să aibă rezultatul care l-a avut. Ridică-te și du-te și mergi. Ori merge prin curte, ori merge prin casă. Merge. E timp să înveți să mergi pe jos în pregătirea timpului care l-ai pentru a te ruga. Apoi să-mi trimiți mărturii. Da. Să-mi scrii, să-mi spui ce ai experimentat, ce s-a întâmplat. Pentru că se va întâmpla ceva. Ceva bun. E un lucru simplu. E un lucru simplu. Atâta lucruri simple nu vrem să le facem. Când ar schimba foarte mult în viața noastră. O să ne rugăm acum.
Și aș vrea să ne rugăm pentru copiii lui Dumnezeu din pare-te pentru copiii lui Dumnezeu din orașul tău, din România, pentru că aceste momente prin care au fost, care sunt acum, care vin, ne pot ușor conduce într-o stare, tocmai am citit mai devreme, o stare de adormire, unde în locul să ne rugăm, de fapt să adormim. Și despre asta aș vrea să ne rugăm. Doamne, în aceste vremuri, pazește copiii tăi de adormire, de plafonare, de înșelăciunile celui rău. Și ajută-ne să fim treji, ajută-ne să fim atenți, ajută-ne să veghem. Și bineînțeles, ajută-ne să veghem și în rugăciune. Hai să te rogi pentru tine, pentru frații tăi, Dumnezeu să ne ajute în aceste zile să fim treji. Avem nevoie să fim treji. Dumnezeu să ne ajute. Hai să ne rugăm.
Dumnezeu să te binecuvânteze. Am ajuns la sfârșit acestei seri de rugăciune, dar cum spun de obicei, dacă în inima ta simt că râvnă Duhului tău e ceea ce trebuie, simt că trupul tău e în mod pană și nu în mod bolovan. Nu te opri acum, continuă. Chiar dacă noi încheiem aici, Dumnezeu, dacă ai fost tăcut la început și ești mai conștient că este acolo, chiar dacă zicem amin, Dumnezeu este cu tine acolo, poți să continui să te rogi, chiar te încurajez să continui să te rogi. Astăzi am împărtășit cu tine un lucru simplu, un lucru sănătos, bun pentru tine, care poți să-l folosești. E unul din cele, sunt alte lucruri, dar e un lucru care în mod practic, care poți să-l faci înainte să te rogi, ca timpul tău, calitatea timpului tău de rugăciune să se amelioreze și anume să te miști, să mergi încoace încolo, să mergi prin casă, să nu te începi să te rogi când ești încă așa, ești în stare între somn și trezire, nu e momentul cel mai potrivit. Fă ceva. Da? Sunt unii, de exemplu, se duc, apa rece și sunt trezit, gata, trupul funcționează bine acum, hai, putem să ne rugăm. Cred că înțelegi ce vreau să zic. Deși pare simplu, deși unii dintre voi poate zâmbiți, dar poate este un lucru care va ameliora, va aduce mai mult adâncime în timpul vostru de rugăciune, timpul personal de rugăciune cu Dumnezeu. Rugăciunea cu impact este o știință. Trebuie să înțelegem anumite reguli. Și una care am văzut în seara aceasta, dacă trupul e în mod bolovan, Duhul tău are greutate să pornească. Însă nu suntem condamnați să fim în mod bolovan. Există anumite lucruri care le putem face ca trupul nostru să fie în mod pană. Și în loc să conducem un tren personal, suntem la volan sau suntem la comens unui tren rapid și atunci rugăciunea devine interesantă pentru că are impact. Dumnezeu să te ajută să pui în aplicare, să trăiești și să împărtășești. O să închei cu rugăciune, mulțumim lui Dumnezeu că am putut să avem acest timp. Hai să ne rugăm. Tatăl nostru, Dumnezeu nostru, mulțumim pentru că cuvântul tău este așa de bogat și avem încă multe lucruri de învățat. Dar ce am învățat în această seară? Ajută-ne să facem lucrurile care ne ajută că atunci când ne rugăm să avem impact. Trupul nostru să nu fie un obstacol, dar să fie
un slujitor bun sau un partener care ne ajută să ne rugăm într-un mod în care mergem în profunzime și nu suntem superficiali, ca să vedem rezultate, ca să avem impact, pentru că mâna ta nu este prea scurtă pentru a mântui, pentru a vindeca, pentru a interveni. Credem lucrul acesta, dar avem nevoie să învățăm să ne rugăm. Doamne, învață-ne să ne rugăm și lucrurile simple care le învățăm să le putem în aplicare. Binecuvântează fratele meu, sora mea, și un lucru nou să se întâmple în viața lui de rugăciune, în viața ei de rugăciune, mai multă profunzime, mai mult impact, cu cât pune în aplicare lucrurile care le învață din cuvântul tău. Tată, îți mulțumesc în numele lui Iisus. Amin. Dumnezeu să binecuvânteze, am ajuns la sfârșit și chiar dacă nu sunt acum în clădirea bisericii, cum spun de obicei, biserica e liberă.